Domnul Ursu? Sunteți aici? Aha, acolo. Bună ziua, domnul Ursu! Ce faceți? Am venit să-mi prezentați și mie casa, lucrările făcute de dumneavoastră. Da, asta e mansarda. Aici e mansarda, camera Mosulului Moradian, nu? Da. Super, super. Super, super. Super, super fain. Și acolo e biroul. Așa. Baia e neterminată. Ai fost ca în Leneș. Nu. Aici e bagajul Moradian. Nu, la birou. Super fain. O imagine de bună calitate, filmată de domnul Timofte Mihai. Baia e cam dezastru aici. Acum, coborând în jos, mergem pe casa scării. Camerele. Camera lui Armen. Camera lui Alexi. E camera lui Roxy. Super fain, lucrat de mine. Moa, tot. Tavan, parchet, uși, scară făcută cu Nicu, mobilier.